Dacă ai putea inventa o pastă de dinți cu orice aromă, care ar fi acea aromă? Tiramisu, pentru că îmi place foarte mult. Aromă de scorțișoară. Clar înghețată. Mango sau mere verzi. Care e cel mai ciudat mit despre sănătate dentară pe care l-ai auzit vreodată de la pacienți? Că mi s-a umflat măseaua, m-a tras curentul. Nu putem face tratamente dentare toamna sau iarna pentru că e prea frig. Că detartrajul slăbește smalțul. Am mestecat guma și mi s-a spart dintele. Dacă dinții ar putea vorbi, ce crezi că ți-ar spune cel mai des în timpul unei consultații? Mulțumesc că m-ai ajutat. Pick me, pick me! Oh, nu, iar tu? Spală-mă, spală-mă. Ce scuză ți se pare cea mai inventivă pe care ai auzit-o vreodată pentru a evita un control stomatologic? Nu m-a durut niciodată nimic, n-am avut nicio problemă. Numai puțin trebuie să mă sfătuiesc cu nevastă mea și după aia o să mă programez. Nu pot să ajung la consultație. Joacă România-Olanda. Nu este timp, nu avem bani. Dacă ar fi să dai un nume unei proceduri stomatologice, ce nume amuzant îi pune? Obturația coronară, cred că aș numi-o pur și simplu pansament. Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte pentru intervenția Fast and Fix. Cred că aș numi albirea și ala că dai mânzi in the sky. Aplicarea cremei de digă, în mod silențios.